se duce în pistă de sună ca Domnul. Invit cu Ioan, chiar și părit, drag general, permite de numele primăriei, de numele consilierul local, să aduc ca de felicitări cu această mare sărbătoare, să felicităm pe Părintele Andrei cu realizarea care au săvârșit-o. Vă doresc mult sănătate, credință mare și la mai mult, la mai mare. La presimțite, domnule primar, stimat Lăgocin, preoți, ieromonahi, ierodiaconi și toată ceata preoțească. Stimați creștini, Vladica, îți mulțumesc pentru prezența, pentru îmbărbătarea și pentru taina Sfintei Liturghii care am săvârșit-o astăzi împreună. Am primit o plăcere enormă. Că orice preot, când este preoțit, are un gând cel mare de a face Sfânta Liturghie, de a sluji împreună cu episcopul. Rar ni se cade nouă preoților această ocazie, dar astăzi, din invitația mea, din invitația clerului, care am grijă creștinilor, am făcut o invitație preasfințitului ca să sfințim locașul construit, troița făcută și toate celelalte. Mulțumesc încă o dată. Deci, iubiți creștini, sunt oameni care sunt puși pentru o mulțumire la diplomă, pentru construcția bisericii. Consiliului Raional Soroca. O să te transmit, părinte. Transmitem diploma. O să transmit pe doamna preoteasă, da? Ok. Aurica și Lii Borozan. Ia Sarafim, te-am văzut. Cei care sunteți nominalizați, vă rugăm să vă apropiați. Mihail și Raisa Borozan. Nina Nartea. Ioan și Galina Fitco. Pianina. Familia Istrati. Dumnezeu să vă ajute. Mulțumim pentru contribuție. Familia Istrati. Istrati? Da. Igor și Lucia Braniște. Ion și Ana Țapu. Vreau să vă ajut, mulțumim pentru voi. Pietru și Claudia Maxim. Ion Țapă. Mihail și Lilia Cebotar. Claudia Maxim. Și în capăt, domnul primar. Încă o dată, iubiți credincioși, tuturor vă mulțumim pentru participarea la Sfânta Liturghie, vă felicităm cordial și vă dorim să aveți pace și liniște în sufletele dumneavoastră, în casele dumneavoastră și în faimoasa dumneavoastră, în localitate Racoveț.